Da, ați citit bine, a costat peste 1000 de euro rezervarea de persoană cam la toate restaurantele din jurul focului de artificii de la Burj Khalifa. La fast food-uri gen KFC a costat undeva între 400 și 500 de euro cu meniu special de Revelion, dacă vă puteți imagina. Iar la restaurantul unde am fotografiat eu, prețul a fost de 500 de euro doar pentru că era nou deschis și au vrut să-și facă publicitate cu ocazia aceasta. Oamenii efectiv s-au îngrămădit la intrare, nu mai erau locuri și insistau efectiv, erau ceva de genul: frate, ia-mi banii și lasă-mă să intru în restaurant, dar era totul full. Acum, eu sunt într-o poziție neutră vis-a-vis de chestia asta pentru că am fost prestator de servicii, am fost în interes de serviciu acolo. Voi, ce părere aveți? Merită sumele acestea pentru experiența asta? Și dacă da, merită o dată în viață sau în fiecare an? Ce părere aveți? Vă mai las câteva imagini și vreau să-mi spuneți cât se poate de sincer.